mă iubesc pe mine. Îmi permit să fiu iubit. Îmi permit să primesc iubire. Îmi permit să fiu ajutat. Îmi permit să fiu răsfățat. Îmi permit să fiu dorit de persoana potrivită mie. Îmi permit să fiu fericit. Îmi permit să mă răsfăț. Îmi permit să am grijă de mine. Îmi permit să am grijă de aspectul meu. Îmi permit să mă iubesc. Îmi permit să-mi arăt aprecierea. Îmi permit să-mi arăt dragostea. Îmi permit să am un partener în viața mea. Îmi permit să am familia mea. Îmi permit să-mi împart viața cu cineva. Îmi permit să am în viața mea partenerul potrivit mie. Îmi permit să-l cunosc pe partenerul potrivit mie. Îmi permit să am o relație de iubire în viața mea.